Copiliță fără minte, nu-și cera mă iubi, dar te rog fierbinte, dă-mi o bucățică de... De ce, domnule, de ce? Păi de iubire armonioasă și de faptul fecioresc. Domnișoară, domnișoară, lasă-mă să te lungesc. Păi că, domnule, cum? Păi uite așa frumos pe spate, dați fustița la o parte, să-ți văd trupușorul gol, să-mi descarc al meu pistol. Păi când nu vrei să mă împuști? Păi nu te împuști că ești frumoasă și ești plină de altă foc. Domnișoară, domnișoară, lasă-mă doar într-un loc. Unde, domnule, unde? Păi în pădurea întunecoasă, unde soare nu era. Domnișoară, domnișoară, nu și da, da. Mulțumesc, copilă dragă, pentru fapta ce-ai făcut. Eu de azi înainte doar pe tine să te fut. Să ce, domnule, să ce? Păi am să te tratez ca pe o regină, ca pe un îngeraș ceresc. Domnișoară, domnișoară, doar pe tine te iubesc.